Roy Audio Tunes. Yo, DMC, aici la Sacadact Records. You're listening to Roy Audio Tunes. Toți vreți să susțineți mișcarea, dacă e să luăm comparativ hip-hop ca și floarea. Toți vreți să mușcați din microfoane, dar în fața lui comparativ cântați ca niște drame. Toți vreți da la și respect, dar în piese evitați subiectul, nu-i nimic concret. Toți vreți doar păreri pozitive și când unul critică îl înjurați pe negative. Toți vreți să apăreți pe la concerte, dar dacă s-ar putea acolo să fie doar fete. Toți negați că o faceți din plăcere, bine, aproape toți, mai sunt și excepții vere. Toți vreți să aveți ore înregistrate, aveți like-uri pe YouTube, dai Caterinca, frate. Toți vreți dacă se poate mulți fani, toți sunteți noi comerciali, dar visați la bani. Toți mă veți înjura pe la sfârșit, comparativ cu restul eu am spus ce am gândit. Toți vreți un viitor pus la punct, mai întâlni pe mine puștule, eu te scufund. Dau capace după capace, n-am arme drace, fac ce place, vă atenționez, fugi că se trage. Hip-hop-ul e ringu, iar noi luptătorii, fii atent, prietene, cum te trec fiorii. Toți vreți, tot cereți, n-aveți nimic, toți îmi puneți piedici, nu-i nimic, pic mă ridic. Tot visați să faceți carieră rap, dar în ro hip-hop-ul nu e deloc apreciat. Toți visați să vă ridicați pe spatele lui altul, dar voi singur nu puteți, bă, dă-vă dracu. Și aici închei ce am avut de zis, ca să faci fit cu mine îți trebuie aviz. Yo, am glumit, bă. 210 Sacadact Records. Îți trebuie aviz, auzi?